Salutare, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Trump numește întâlnirea de la Vatican cu Zelensky un moment de alinare, Rusia a lansat un nou atac masiv cu drone asupra Odesei, 2 persoane au fost ucise și 5 rănite. Veste foarte bună pe care v-am prezentat-o și la amiază: Ucraina și SUA semnează un acord privind mineralele și discutăm și despre dacă poate mașinăria de război a Rusiei să supraviețuiască fără ajutor extern. Trump numește întâlnirea de la Vatican cu Zelensky un moment de alinare. Președintele american Donald Trump a numit întâlnirea sa cu Volodymyr Zelensky de la Bazilica Sfântul Petru din Vatican de săptămâna trecută, 26 aprilie, un moment de alinare. În interviul lui Trump acordat ABC News, amintindu-și de conversația cu Zelensky, Trump a spus că Ucraina se află într-o situație foarte gravă, foarte dificilă. Acesta nu este războiul meu, dar vreau să încerc să rezolv, pentru că probabil aproximativ 5.000 de tineri soldați ruși și ucraineni mor în fiecare săptămână. De asemenea, cheltuim sume uriașe în bani în Ucraina, iar Europa ar trebui să cheltuiască mult mai mult, nu mult mai puțin, a enumerat el. Când a fost întrebat de gazdă cum a fost atmosfera conversației de la Vatican, președintele SUA a numit-o într-un anumit sens un moment de consolare pentru că un număr imens de oameni mor. Mulți dintre oamenii lui mor, sunt uciși și sunt foarte îngrijorat de asta, a spus Trump, referindu-se probabil la oamenii lui Zelensky. Să ne reamintim că Zelensky a declarat anterior că întâlnirea sa cu Trump are potențial de a deveni istorică. Casa Albă a numit de asemenea întâlnirea foarte productivă. Bineînțeles, iată de ce. Pentru că Ucraina a semnat cu Statele Unite ale Americii un acord privind mineralele, dar până la acord discutăm de Rusia. Ce face Rusia în Ucraina? Iată, a lansat un nou atac masiv cu drone asupra Odesei. 2 persoane au fost ucise și 5 au fost rănite. Și avem știrea că în această noapte de 1 mai, trupele rusești efectuează un atac masiv cu drone asupra Odesei. O serie de explozii au zguduit orașul, iar infrastructura civilă, în special clădirile rezidențiale, au fost afectate. În jurul miezului nopții pe 1 mai, corespondenții Suspâlne au raportat o serie de explozii în oraș. Inamicul a atacat Odessa cu drone de atac. Au fost produse pagube considerabile infrastructurii civile, în special clădirilor rezidențiale. În unele locuri au izbucnit incendii. Acum toate serviciile relevante lucrează pentru a elimina consecințele atacului. Informațiile despre victime sunt în curs de clarificare. Iată o actualizare. La orele 3 dimineața, Keeper a raportat distrugerea clădirilor cu mai multe etaje, a locuinților private, a infrastructurilor, a instalațiilor de infrastructură civilă, a mașinilor și a mașinilor. Incendii au izbucnit în mai multe locuri, iar salvatorii au fost deja trimiși la fața locului. Vedem în ce hal arată acest bloc. În urma atacului, 2 persoane au fost ucise și alte 5 au fost rănite. Medicii oferă toată asistența necesară victimelor. Urmările atacului continuă să fie eliminate, se instalează corturi la sol pentru a oferi asistență suplimentară. Asta face oameni buni Rusia de 3 ani de zile. Un acord foarte, foarte bun de care v-am vorbit și în materialul anterior. Ucraina și SUA semnează un acord privind mineralele, îl vom spicui doar, să vedem dacă au apărut detalii noi de atunci. Ucraina și Statele Unite ale Americii au semnat pe 30 aprilie un acord mult așteptat privind mineralele, care înființează un fond comun de investiții în Ucraina, a anunțat viceprim-ministrul Iulia Zvârâdenko. Ea a semnat și acest acord. Sunt recunoscătoare tuturor celor care au lucrat pentru acord și l-au făcut mai semnificativ. Acum documentul este de așa natură încât poate asigura succesul ambelor țări, Ucraina și Statele Unite, a declarat Zvârâdenko.
Svârădenko a călătorit la Washington pe 30 aprilie pentru a semna acordul cadru în numele Ucrainei. Ea a semnat documentul împreună cu secretarul trezoreriei SUA, Scott Bessent. Semnarea acordului privind mineralele vine în urma unor luni de negocieri care au devenit uneori controversate. SUA și Ucraina urmau să semneze acordul la sfârșitul lunii februarie, dar planul a eșuat în urma celebrei dispute de la Casa Albă dintre Zelensky și Trump. Oficialii americani au prezentat acordul ca un semn al sprijinului durabil al Washingtonului pentru Ucraina. Acest acord semnalează clar Rusiei că administrația Trump este angajată într-un proces de pace centrat pe o Ucraina liberă, suverană și prosperă pe termen lung, a declarat Bessent într-un comunicat de presă al Departamentului Trezoreriei SUA. Acordul nu va permite niciunui stat sau persoane care a finanțat sau a furnizat mașinăria de război rusească să profite de reconstrucția Ucrainei, a declarat Bessent. Lucrurile acestea și ce conține acordul îl găsiți în materialul pe care l-am realizat acum 3 ore. Și acum trecem la o știre foarte interesantă. Dacă poate mașinăria de război a Rusiei să supraviețuiască fără ajutor extern. Un articol foarte, foarte bun. O să vă fac un mic rezumat al lui și o să vă încarc link-ul în comentarii pentru a-l citi integral cei care doriți acest lucru. Concluzia acestui material este că foarte multe armamente apar în Rusia, din Coreea de Nord, din Iran, din India, China, și fără ajutorul acestor state, Rusia nu ar reuși să furnizeze corespunzător mașinăria de război pe care o are în Ucraina. Într-o investigație publicată de Reuters și Open Source Center, la mijlocul lunii aprilie, a constatat că majoritatea obuzelor de artilerie utilizate de către forțele rusești din Ucraina în 2024 au fost fabricate în Coreea de Nord. În unele unități militare rusești, între 75 și 100% dintre obuzele de artilerie sunt fabricate în Coreea de Nord. Deci, atenție, se arată în acest raport că în momentul de față Rusia este dependentă de armament și de muniția din Coreea de Nord. Și acum mergem la ziua 1163 a războiului din Ucraina. În 1 mai, iată, rușii de 1 mai sărbătoresc prin pierderi destul de mari. În Ucraina, 1230 de militari, 3 tancuri, 11 vehicule blindate de luptă, 45 de piese de artilerie, un lansator de rachete, 2 mijloace de apărare antiaeriană. Și aici vedeți întreaga listă cu pierderile rusești, atât de la începutul invaziei, au ajuns la peste 953.000 de soldați, se apropie rapid cu pași rapizi de 1 milion de soldați ruși pierduți în Ucraina și, în paranteză, în ultimele 24 de ore. Și acum mergem la fronturi, la fronturile din Ucraina. Începem cu analiza Deep State, în care putem să vedem foarte bine ce s-a întâmplat, dacă au existat evoluții ale fronturilor față de ziua precedentă. În sud, așa cum se vede, nu au existat evoluții ale fronturilor. La fel, în zona Pokrovskului nu au existat. O să trecem să vă arăt că la nord de Pokrovsk a existat un mic avans în această zonă, avans rusesc, și un avans mai mare a fost la nord de Chasov Yar, hai să vedem, în această zonă, așa cum se poate observa la nord de Liman. Și aici avem așa la o scară de 1 kilometru pentru a vă arăta mai precis, mai exact despre ce e vorba. Scara de 1 kilometru și aici avem în jur de, zic eu, 1 kilometru jumate, maxim 2, iar aici în jur de 4-5 km pătrați care au fost ocupați de ruși.
În rest, în cealaltă zonă, așa cum în celelalte zone de nord, așa cum se poate vedea, nu au existat modificări ale fronturilor și nici în zona Kurskului, care, așa cum vedem aici în această imagine, este una stabilă în continuare. Ucrainenii dețin încă aceste zone ca să Aici sunt în jur de 3-4 km pătrați, iar dincoace sunt, după părerea mea, în jur de 10 km pătrați. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la 30 aprilie 2025 în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele știri. Statele Unite și Ucraina au semnat un acord bilateral de parteneriat economic pe 30 aprilie. Oficialii ruși continuă să ceară capitularea deplină a Ucrainei ca unică bază pe care Rusia este dispusă să accepte un viitor acord de pace. Peskov a supraestimat puterea militară actuală a Rusiei și victoriile de pe câmpul de luptă de până acum în război, în încercarea de a justifica reticența continuă a Rusiei de a face concesii teritoriale. Oficialii ruși continuă să solicite încetarea ajutorului militar occidental către Ucraina ca parte a eforturilor de reintensificare a operațiunilor ofensive atunci când capacitățile de apărare ale Ucrainei sunt slăbite. Înalți oficiali ruși continuă să susțină că Rusia este deschisă diplomației pentru a pune capăt războiului, respingând în același timp propunerile de încetare a focului din partea SUA și Ucrainei, care ar permite începerea negocierilor oficiale de pace. Oficialii ruși continuă să prezinte în mod fals eforturile europene de a spori propriile capacități de apărare în conformitate cu obiectivul președintelui Trump, ca Europa să suporte o mai mare parte a poverii securității colective ca o amenințare la adresa securității naționale a Rusiei, probabil pentru a sprijini eforturile Rusiei de a justifica viitoarea agresiune rusă împotriva NATO. Coreea de Nord și Rusia continuă să-și intensifice cooperarea bilaterală, în special în domeniul muncii și cel militar. Surse ucrainene continuă să raporteze cazuri în care comandanții ruși le-au ordonat subordonaților lor să execute prizonieri de război ucraineni, încălcând dreptul internațional. Asta știu să facă rușii, să încalce drepturile internaționale și să rupă acordurile și angajamentele semnate. Și acum avem hărțile Institutului pentru Studiul Războiului pentru 30 aprilie. Aici avem Belgorodul. Aici avem Sumă, Kupiansk, Lugansk, Svatove Kremina, Donetsk, Toretsk, Pokrovsk, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu rugămintea, dacă ați găsit informații utile în acest material, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume, iar dacă încă nu sunteți abonați la canalul Animatura, vă rog să vă abonați pentru că ne ajută foarte mult în propagarea mesajului. Mulțumesc mult!